soacră cu 3 nurori, de Ion Creangă. Era odată o babă care avea 3 feciori înalți ca niște brazi și tari de vârtute, dar slab de minte. O răzășie destul de mare, casă bătrânească, cu toată pojdia ei, o vie cu livadă frumoasă, vite și multe păsări alcătuiau gospodăria babei. Pe lângă acestea mai avea strânse și părăluțe albe pentru zile negre, căci lega paraua cu 10 noduri și tremurat pe bani. Pentru a nu răzleți feciorii de lângă sine, mai dură încă 2 case alăturate, una la dreapta și alta de-a stânga celei bătrânești. Dar tot atunci lua hotărâre nestrămutată a ține feciorii și viitoarele nurori pe lângă sine, în casa bătrânească și a nu orândui nimic pentru împărțeală până aproape de moartea sa. Așa a făcut și dădea inima babei de bucurie când gândea numai cât de fericită are să fie ajutată de feciori și mângâiată de viitoarele nurori. Ba de multe ori zicea în sine: voi priveghea nurorile, le-i pune la lucru, le-i struni și nu le lăsa nici un pas a ieși din casă în lipsa fișorilor mei. Soacră mea, feița răușor, așa a făcut și cu mine. Și bărbatul meu, Dumnezeu să-l ierte, nu s-a putut plânge că l-am șelat, să i-a risipit casa, deși de multe ori eram bănuiele și mă propoza. Dar acum au trecut toate. Plus 3 ficiorii babei umblau în cărăușie și câștigau mulți bani. Celui mai mare veni vreme de însurat și baba, simțind asta, umblă vârtești să-i găsească mireasă. Și în 5-6 sate, abia putu nimeri una după placul ei. Nu prea tânără, înaltă și uscățivă, însă robace și supusă. Feciorul nu ieși din hotărârea maică săi, nunta se făcu și baba își luă cămeșa de soacră, ba încă netăiată la gură, care semnează că soacra nu trebuie să fie cu gura mare și să tot cârtească de toate cele. După ce s-a sfârșit nunta, feciorii s-au dus în treaba lor, iar noră rămase cu soacra. Chiar în acea zi către seară, baba a început să puie la cale viața nurorii sale. Pentru babă, sita nouă nu mai avea lucru cui. De ce mi-a făcut crește? Ca să nu mă arce, zicea ea. Apoi se suie, iute în și scoboră de acolo un ștubei cu pene, rămase tocmai de la răposata soacră sa, niște chite de gânebă și vreo 2 de merli de păsat. Iată și-am zis noră, că pot lucra și nopțile. Prima încășare de alături, fusă-mi să mă rog sub pat, iar furca îi după hol. Când te sătura de strujă pene, vei chisa malai. Și când a venit bărbatul din drum, vom face și plachii coțiți de porc, de șerea fumate din pod și Doamne, bine vom mânca. Acum, deodată, până de mai odihnit, e furca în brâu și până mâine dimineață să gătești fuioane așa sănitoși, pene de strujă și mareaiul de chisat. Eu, mă las puțin, că mi-o trecut și ăla pisi și ăla cu nuta voastră. Dar tu, să știi că eu dorm nepurești și pe lângă ești 2 ochi, mai am una șeafă, care și-a de pururi deschis, cu care vă și noaptea și ziua dă și să faci prin casă. Ai înțeles ce a zis? Da, mamă, că nu așa ceva de mâncare. De mâncare? O șeapă, un lusturoi și o bucată de mănicărești din poliță. Să nu stoi pentru o nevastă tânără ca tine. Laptele, brânza, usul și ouăle, de-a puteți sclepui să le duci în lată să faci parale, că de când s-o îngreunat casa cum mâncau, eu cam mi-a pierdut comandul. Apoi, când se seră, baba se culcă pe pat cu fața la părete ca să nu o spere lumina de la opaiți, mai dând a înțelege nurorii sale care să o supravegheze. Dar somnul o cuprinse îndată și habar n-avea de ce face noră sa. Pe când soacra horăia dormind gusă, vrajina noră migăia prin casă. Acuși a strujit penele, acuși umbla totul, acuși pisa mălaiul și cuvântura de buc. Și dacă Inachi se punea pe gene, i-a îndată o apă rece și spălă fața, ca nu cumva să o vadă neadormita soacră și să o bănuiască. Așa se munci beata noră până după miezul nopții, dar despre ziua somnul o doborâ și a dormit și ea între perne, caiere, fusele de tort și bucul de mălai. Baba, care se culcase odată cu găinile, se sculă cu noaptea în cap și începu a trânti și a plesni prin casă, încât biata noră, care de-abia țipise, de voie de nevoie, trebuie să se scoale, să sărute mâna soacrei și să-i arate ce a lucrat. Încet, încet, nora s-a dat la brazdă și baba era mulțumită cu alegerea ce a făcut. Peste câteva zile cărăușii sosesc și tânăra nevastă, văzându-și bărbățelul, mai uită din cele necazuri. Nu trece mult și baba pune la cale și pe feciorul cel mijlociu.
și-și ia un suflet de noră întocmai după chipul și asemănarea celei dintâi, cu deosebire numai că aceasta era mai în vârstă și ceva încrucișată, dar foc de harnică. După nuntă, feciorii iarăși se duc în cărăușie și nurorile rămân cu soacra acasă. După obicei, ea le dă de lucru cu măsură și, cum înserează, sigur că spun nurorilor să fie harnice și dându-le de grijă ca nu cumva să adoarmă, că le vede ochiul cel neadormit. Nora cea mai mare tălmăcie, apoi celelalte despre ochiul soacrăsei cel atoatevăzător și așa una pe alta se îndemnau la treabă și lucrul ieșea gârlă din mâinile lor. Iară soacra huzurea de bine. Dar binele câteodată așteaptă și rău. Nu trece tocmai mult și vine vremea de însurat și feciorului cel mic. Baba însă voia cu orice chip să aibă troiță nedespărțită de nurori, de aceea și chitise una de mai înainte. Dar nu întotdeauna cum se chitește, ci și cum se nimerește. Într-o bună dimineață, feciorul mamei își aduce o noră pe cuptor. Baba se scarmână pe cap, dă la deal, dă la vale, dar n-are ce face. Și de voie de nevoie, nunta s-a făcut și pace bună. După nuntă, bărbații din nou se duc la treaba lor și nurorile rămân iar cu soacra acasă. Baba iarăși le dă de lucru cu măsură și, cum vine seara, se culcă după obicei. Cele două norori, văzând pe cea mai tânără codindu-se la treabă, îi zic: Dar nu te tot codi, că mămuca îl vede. Cum? Eu văd că doarme. Dar ce fel de treabă și aceasta? Noi să lucrăm și el să doarmă? Mămuca are la ceafă un om neadormit, care vede tot ce facem. Și apoi, tu nu știi cine mămuca, n-ai mâncat niciodată moarea ei. La ceafă, vede toate. N-am mâncat moare ei. A, dar bine că mi-ați adus aminte. Dar noi ce mâncăm, fetilor? A? Iară dă prăjite dragă cu lățică. Iar dacă ți-i foame, ieși o bucată de mălegă din colțar și cu niște șeapă și mănâncă. Șeapă cum am mălegă. Dar apoi neam de neamul meu l-am mâncat așa bucate. Dar slănină nu-i pot. Un nu-i, omul nu-s, ba sunt de toate. Asta are mămucă. Eu cred că tot ce am mămucă e și a nostru. Și a nostru e și ai. Fetilor, s-o trecut de șagă. Vă lucrați, eu mă duc să pregătesc ceva de-a mâncării. Știi, colegi, ceva mai omenește. Și acuși vă chem și pe voi. Doamne, dar și vorbul ți-o ieșit din gură. Vrei să ne aprindem pai în cap? Vrei să ne arunci baba pe drum? Lasă dacă va dure cap. Când v-a întrebat pe voi, să dați vina pe mine și habar să n-aveți. Apoi, dar dă, fă cum știi, numai să nu bași pe noi în belea. Hai, fetilor, tăceți și gura să vă meargă. și iese cântând. Vai, săracul omul prost, bun odor la casa a fost. Nu trece niciun ceas la mijloc și un cuptor de plăcinte, câțiva pui pârliți în frigare și prăjiți în unt, o străchinoaie de brânză cu smântână și mămăliguță erau gata. Hai, fetilor, mâncați. Apoi iute cheamă și pe celelalte două în bordei și se pun la masă cu toatele. Mâncați, mâncați și pe domnul lăudați, că eu mă răpăd în camară să aduc un confăiar de vin să meargă plăcintele mai ghinitite. După ce au mâncat și au băut bine, le-a venit a cânta ca rusului din gura gârliciului. Soacră, soacră, vamă acră, de coașe, câte coașe, dulci tot nu te mai face. De coașe toată toamna, ești mai acră decât coarna. De coașe n-așa o vară, tot ești acră și amar. Ieși afară ca o pară, intri în casă ca o coază, șezi în unghi ca un junghi. Și-au mâncat, și-au băut, și-au cântat până au adormit cu toatele pe loc. Când se scoală baba în zor de ziua, ia nurori dacă ai de unde. Iese afară speriată, dă încolo, dă pe dincolo și când intră în bordei, ce să vadă? Bietele nurori jeleau pe soacră-sa. Pene împrăștiate pe jos, fărmături, blide aruncate în toate părțile, cofăielul de vin răsturnat, ticăloșie mare. Dar și acolo! Nurorile atunci s-ar arse în picioare și cele mari încep a tremura de frică, cum e vargă, și lasă capul în jos de rușine, iar cea cu pricina răspunde. Da bine, mămucă, nu știi că a venit tătuca și cu mămuca? Și le-am făcut ceva de mâncare, și le-am scos în cofăiel de vin, și de aceea ne-am chefuit și noi o leacă. Și mă văzut cu scrii cu dormeam? Dar cum să nu te vază, mămucă? Și apoi, deși nu m-a sculat, mâncava și m-ați vă mânâși. Mămucă, fetele acestea au zis că dumneata vezi tot? Și de aceea m-am gândit că ești mânioasă pe tătuca și mămuca de nu te scoli.
Și erau așa de mâhniți că nu le ticni mâncare. Hei, lasă-te căluaselor, că vă voi duc zălaiul de acum înainte. Și de atunci nurorile n-au mai avut zi bună în casă cu baba. Când își aduceai aminte de pucile cele nadolenge și boghete, de vinișorul din cramă, de risipa ce s-a făcut cu munca ei și că au văzut-o cuschi dormind așa lăfăiată cum era, crăpa de ciudă și rodea în nuror cum roade cariuri în lemn. Se lehmătiseră până și cele două de gura ce are a babei și cea mai tânără găsia cumplile să-i facă pe obraz și să o rânduiască totodată și moștenirea babei prin o diată nemaipomenită până atunci și iată cum. Cumnatilor, nu putem trăi în casa aceasta de nu face toate chipurile să scăpăm de hârca cei de babă. Ei cum? Să faceți cum vă învața eu și habar să n-aveți. Și să facem? Când să intri în casă și să o iei pe babă de cânipa dracului și să o trântești cu capul de peretele dinspre răsărit cât îi putem. Tot așa, să faci tu cu capul babei de peretele dinspre apus. Și apoi ce-i faci eu, ați vede voi. Dar apoi, când or veni a noștri, Atunci, voi să vă faceți mori din popușoi și să nu spuneți nici lai, nici balai. Mai vorbi eu pentru tine. Sendu plecară și cele două, intrară cu toatele în casă, luară pe babă de păr și o izbiră cu capul de perete. Cea mai tânără, din mai și cu bață, din cele două, clădește oamenii și cu cazii și o flământă cu picioarele și o ghicosăște ca pe sus. Apoi îi scoate limba afară, îi străpunge cu acul și o presură cu sare și cu piper, așa că limba îndată se umflă și beata soacră nu mai putu zice nici cât. Și slabă și scârcită cum era, căzut la pat bolnavă de moarte. Apoi, nurorile, după sfătuirea celei cu pricina, așezară baba într-un așteptăt curat, ca să-și mai aducă aminte de când era mireasă. Și după aceasta începu a scoate din lada babei valuri de pânză, a-și da ghionțul în altele și a vorbit despre stârlici, toiac, năsălie, poduri, paraua din mâna motului, despre găinile orvaie de dat peste groapă, despre strigoși și câte alte năzdrăvănii înfiorătoare. Numai cât erau acestea de ajuns, ba și de trecut să o vâre în groapă pe biata babă. Ia ca fericirea visată de mai înainte cum s-a împlinit. Pe când se petreau aceste, ia ca s-au scârțăit niște care. Bărbații veneau. Nevestele lor le ies într-o întâmpinare și, după sătuirea cele mai tinere, de la poartă se aruncă în gâtul bărbaților și încep a lua cu vorba și a dezmierda care de care mai măbulitor. Ce face mamuca? Mamuca nu face bine ce face. Are de gând să ne lasă la sănătate, sărmana. Cum? Cum? Ia ca sunt vreo 5-6 zile de când a fost să duc vița ei la Suhat și un vânt rău pisemi de a da peste dânsa sărmana. Elile i-o lua gura și chișoare. Fiii se repede atunci cu toții în casă la patul mânesa, dar biata babă era umflată cu tobute și nici nu putea brești măcar din gură. Simțirea însă nu și-a pierduse de tot și văzându-i, își mișcă puțin mâna și arată la nora cea mare și la peretele despre răsărit, apoi arată pe cea mijlocie și peretele despre apus, pe urmă pe cea mai tânără și jos în mijlocul casei. După aceea, de-abia putu aduce puțin mâna spre gură și îndată căzu într-un leș îngrozav. Toți plângeau și nu se puteau dumeri despre semnele ce face mama lor. Atunci, nora cea tânără zise, prefăcându-se că plânge și ea. Dar nu știți ce vrea mămuca. Mămuca lasă cu limbă de moarte ca fratele cel mare și iei casa dinspre răsărit și el mijlociu pe cel dinspre apus. Iar noi, ca mezini și suntem, să rămânem aici în casa bătrânească. Atunci ceilalți, mai având încotro șovăii, iată rămase bună făcută. Baba a murit chiar în acea zi și, nurorile, despre tite, o bocea de voia satul. Apoi, peste 2 zile, o îngropară cu cinste mare și toate femeile din sat și de prin meleagurile vecine vorbeau despre soacra cu 3 noroși și ziceau: ferice de dânsa că a murit, că știu că are cine o boci.